atunci înțeleg că ai un eveniment destul de trist în familie. Soția ta a fost mușcată de un câine, nu? N-a fost tristă. Da, domnule, i-am spus lui aia mare, că asta mică e mai studioasă, aia mare e mai vulcanic ca mine. I-am spus că n-are umeri. Atâta i-am spus. N-au zilnic, n-am nici pădea. N-are și pe dracu, e în căruț. Lasă-mă, doamne, ce legătură. Puteai să spui bani cu Nesu, dacă erai mai șmecher. Dar vezi, nu e spontan. Cum e cu Nesu? Nesu și la cameră. Da, domnule, ești un bulangiu care mă suni în continuu. Ce crezi că mă încurci pe mine? N-ai cum să mă încurci pe mine, bă. Știi banul cu săpunul? Nu. Să pun pe tine. Fă că nu ți-a plăcut. Văd că nu prea ți-a plăcut. Serghei! Bă, pentru tineretul României am făcut ce am vrut. Am băut ce am băut. Am futut ce am futut.